Ciao, suntem Claudiu și Alina, fondatorii site-ului și paginii de Facebook Arta cultivării ciupercilor. În acest video vom aborda un subiect foarte interesant: cunoașterea și puterea. Ascultă cu atenție această poveste. Într-o frumoasă după-amiază de primăvară, în urmă cu 25 de ani, doi tineri au absolvit aceeași universitate. Erau foarte asemănători. Ambii au fost elevi la același liceu. Ambii erau serioși și ambii, ca toți proaspeții absolvenți de facultate, erau plini de visuri și ambiții pentru viitor. Recent, acești doi bărbați s-au reîntors la universitate pentru a sărbători întâlnirea de 25 de ani de la absolvire. Erau încă foarte asemănători. Amândoi erau căsătoriți și fericiți. Amândoi aveau 3 copii. Și amândoi s-au dus să lucreze pentru aceeași companie după absolvirea facultății și încă lucrau acolo. Dar totuși era o diferență. Unul dintre cei doi bărbați era directorul unui departament mic al acelei companii, în timp ce celălalt era președintele acesteia. Ce anume a făcut diferența? V-ați întrebat vreodată, cum facem și noi adesea, ceea ce creează acest tip de diferențe în viața oamenilor? Nu este mereu datorită inteligenței, talentului sau determinării. Nu înseamnă că o persoană vrea succes și alta nu. Diferența constă în ceea ce cunoaște fiecare dintre noi și cum ne folosim de această cunoaștere. Motiv pentru care îți vorbesc ție și altor persoane ca și tine despre acest site. Pentru că acesta este obiectivul site-ului: să ofere cititorilor cunoaștere în acest domeniu, genul de cunoaștere pe care apoi să-l poată pune în practică în propria afacere. Un site diferit de toate celelalte. Este un site unic și gratuit, singurul blog dedicat cultivării ciupercilor de diferite specii, cam apoi să poți face un business. Cunoașterea și puterea. În interiorul blogului există pagini și videouri, toate pline de informații fascinante, cu un conținut bogat și util pentru tine. Dacă încă nu te-ai conectat la blogul nostru, nu poți să-ți imaginezi cât de util poate fi pentru tine. Multe din informațiile pe care le găsești în acest blog nu le poți găsi în nicio altă parte. Articole și videourile sunt arhivate pe secțiuni. Deci, dacă vrei să cauți un articol sau un video referitor la ciuperca care te interesează, dai click pe butonul aflat în partea superioară. Încearcă ceea ce tocmai am scris. Dă click acestui link și începe să citești articole care te interesează. Dacă crezi și tu, așa cum credem și noi, că acest video ți-a trezit interesul, atunci vei dori să descoperi cât mai repede dacă blogul nostru poate face pentru tine ceea ce face în mod regulat pentru mii de cititori. Iar referitor la cei doi colegi de facultate despre care am amintit la începutul acestui video, au absolvit împreună și împreună au pășit în lumea afacerilor. Deci, ce a făcut ca viețile lor în lumea afacerilor să fie diferite? Cunoașterea eficientă și aplicarea corectă a acesteia. O investiție în succes.
Nu putem să-ți promitem că vei avea imediat succes dacă începi să citești și să urmărești blogul nostru. Dar, în schimb, îți putem garanta că vei găsi întotdeauna articole și videouri interesante, mereu eficiente și utile.